Cum de ajungem să cădem în anumite capcane când, iată, avem în familie lianți care ne leagă? Ce găseam pe internet mi se părea mult mai valid sau mai demn de încredere decât ce-mi spun părinții sau ce-mi spun oamenii de la biserică. Asta e valoarea cea mai mare pe care putem să o dăm mai departe. Să dăm o viață trăită în ascultare și să dăm cunoașterea Domnului Isus. Viața era foarte grea. Mă uitam în ochii lor, în ochii copiilor și în fiecare zi le spuneam: mama te iubește. Deci am vrut să fiu ca un scut, ca o protecție pentru sufletul lor. Pentru că sunt familii în care părinții vorbesc o limbă și adolescenții o altă limbă, pentru că trăiesc în două lumi diferite. Dar într-o familie creștină, liantul cel mai puternic este credința în Dumnezeu, credința în Domnul Iisus Hristos.